Bună, Ramona! Bună, dragilor! Bună, Ada! Iată, în sfârșit suntem live! Dragii noștri, înainte de toate, ne cerem mii de scuze. Trebuia să intrăm la 18 fix și am intrat la 18 și 13 minute pentru că am avut mici probleme tehnice, dar care s-au rezolvat, destul de repede. Asta a fost în primul rând. În al doilea rând, Ramona, îți mulțumesc mult de tot că ești aici cu mine și cu noi, de fapt, cu toată comunitatea asta faină, care s-a creat în jurul aromateriei. Dragilor, Ramona este cel mai proaspăt membru al echipei noastre și astăzi e aici alături de noi pentru o discuție în calitate de mamă, de părinte, care se confruntă cu acest septembrie care a venit peste noi și care automat începe, cred că toți punem așa semnul egal între septembrie și începutul școlii sau a grădiniței. Și da, uite, astăzi o să avem o discuție exact pe tema asta. Ramona, încă o dată mulțumesc că ești aici cu mine. Eu mulțumesc și așa cum îți spuneam înainte să începem live-ul, sunt aici în calitate de mamă disperată, care în 2-3 săptămâni o să aibă un copil foarte obosit și nu o să știe ce să facă cu el. Așa că mulțumesc că avem această discuție, plus că sunt convinsă, așa cum am văzut în comentarii, că mai sunt și alte mămici în cazul meu și mă bucur că faci acest live și ne ajuți pe toate. Trebuie să fie de folos. Da, și acum dacă ești pregătit, aș vrea deja să-ți explic situația. Am înțeles că avem oarecum timp limitat, jumătate de oră. Și aș vrea, pe lângă întrebarea mea, să avem timp și pentru întrebările care au fost puse deja pe grup sau o să vină de acum încolo. Situația e în felul următor. Așa cum spui, septembrie înseamnă început de an școlar, dar cred că și pentru ceilalți copii, nu doar pentru a meu, înseamnă și alte activități extra pe care le avem în programul copiilor. Și am observat un tipar în cazul nostru, este foarte entuziasmat, bine, deja suntem în clasa a doua, abia așteaptă să se întâlnească cu copiii, cu doamna, avem alte activități online sau offline pe lângă școală, avem și after school și undeva într-o săptămână, două după începerea școlii, cred că se instalează o oboseală, că pur și simplu luna octombrie nu reușim noi ca părinți să mai comunicăm cu el, dar mai mult decât atât primim feedback de la profesori, de la antrenori, că nu mai poate fi atent și nu mai reușesc să vorbească cu el. Și aș vrea să-mi spui dacă îl pot ajuta în procesul ăsta, să nu mai ajungă la oboseala asta care pur și simplu se împiedice comunicarea cu cei cu care ar trebui să lucreze frumos. Da, sunt lucruri pe care putem să le facem și să ajutăm copiii în sensul ăsta și adică cele mai importante chestii, mi se par mie astea legate de rutină și de obiceiuri, pe care ar trebui, după părerea mea, să le implementăm înainte de a începe școala. Acum mai sunt 2 săptămâni până ce începe școala, eu zic că la fix am programat noi chestia asta pentru informațiile astea. Mi se pare că, sigur, și noi adulții și orice om pe pământul ăsta, atunci când se trece printr-o perioadă de adaptare, atunci când se schimbă programul. Copiii noștri au avut parte de vacanță, au avut parte de un alt fel de program și acum trebuie cumva ajutați să se adapteze la un nou program, unul pe care l-au mai avut, dar a trecut deja destul de mult timp. Și eu zic atâta vreme cât reușim să implementăm niște obiceiuri, să creăm niște ritualuri, să implementăm o rutină încă dinainte de 13 sau 15 septembrie, nu știu exact când începe 13. școala. 13 și copilul are timp să se adapteze la toată perioada asta. Ulterior îi va fi mult mai ușor. Asta 1. 2, cred că
trebuie să facem lucrurile treptat, să o luăm pas cu pas. Adică, ok, înțeleg ce zici legat de activități extrașcolare, care sunt o grămadă. În general, copiii noștri au foarte multe activități pe lângă. După ce că stau la after school, după aia mai au o grămadă de activități pe lângă. Unii mai au și teme pe lângă after school. Cred că ar trebui să o luăm pas cu pas. Adică, ok, începe școala și să le dăm 2 săptămâni să se concentreze pe școală, eventual să o lăsăm un pic mai lejer cu activitățile extrașcolare, ca să se readapteze la acel program cu trezit de dimineață, cu programul în sine, că dintr-o dată nu mai face doar ce vrea el, că face și ce trebuie. Și cumva pe astea 2 chestii m-aș axa eu. Unu, după cum spuneam, aș implementa niște obiceiuri încă dinainte de a începe școala pentru ca să se adapteze și 2, aș reintroduce activitățile și aș introduce totul treptat, pas cu pas, așa. Și, într-adevăr, conexiunea asta părinte-copil mi se pare absolut extraordinară, adică blândețe și răbdare și să avem răbdare cu ritmul copilului, să ajutăm cu aromaterapie, cu discuții, cu joacă, dar aici deja intervine și starea părintelui, știi, cum se adaptează părintele la nou program și la atât de multe responsabilități. Știi că noi ca adulți, când suntem obosiți, cumva, dacă ne luăm o pauză, făcând ceva ce ne place, poate, mă rog, mai rezistăm o zi, o săptămână, o lună. Oare au și ei nevoie de nu știu, în programul ăsta al lor să aibă și un program de pauză sau cum, nu știu cum funcționează Cu siguranță, doar că ai noștri copii, spre deosebire de noi, știu mult mai bine să ceară ce au nevoie. Copilul, când nu-i sunt îndeplinite nevoile de bază, și când zic nevoi de bază, ok, în primul rând e vorba de hrană, somn, mișcare, aer și așa, dar tot de bază e conectarea emoțională cu părintele, să se simtă în siguranță, să simtă certitudine. Am pomenit înainte de obiceiuri. Obiceiurile ce fac, de fapt? Creează certitudine și siguranță, îi oferă acel mediu de siguranță și predictibilitate. Copilul, dacă știe la ce să se aștepte, cooperează foarte bine. Și asta ziceam, că ei știu să ceară. Atunci când nu le sunt îndeplinite nevoile, nu o să fie deloc cooperanți și cei mici o să facă tantrumuri și nu o să ne putem înțelege cu ei, iar cei mari o să fie foarte puțin cooperanți. Deci, cu siguranță au nevoie, dar nu mi-aș face griji din punctul ăsta de vedere, pentru că știu, câtă vreme avem noi grijă să nu-i supra-solicităm cu activitățile astea extra, mai ales, și cu foarte multe teme, și așa. Bine, asta nu ține neapărat de noi, dar totuși, cred că putem cumva să ajutăm în sensul ăsta. Cred că știu să-și ceară pauzele. Și uite, aici intervine aromaterapia. Înainte de toate trebuie să învățăm și noi, părinții, să ne dăm pauze. Copiii învață destul de mult prin imitație, nu? Și văzându-ne pe noi, copiază, modelează. Asta fac ei cel mai bine. Și câtă vreme ne dăm și noi pauze, câtă vreme avem grijă de ritualul ăla de seară, de somn, câtă vreme ne văd că avem obiceiuri sănătoase în sensul ăsta, adică 10 minute de meditație sau niște exerciții de respirație sau o jumătate de oră de mișcare sau o plimbare împreună, astea toate și le însușesc și ei câtă vreme le văd la noi. Și sunt obiceiuri sănătoase, spre deosebire de pauză, care înseamnă stat pe telefon, jucat, uitat la desene, pe ecrane în general, care nu sunt neapărat cele mai sănătoase. Nu le-aș exclude de tot, evident, în viața copiilor, pentru că trăim în lumea asta, dar mi se pare important să-i învățăm, într-adevăr, să-și ia pauzele astea sănătoase pentru ei, care chiar sunt sănătoase pentru creier. Super!
Bun, și acum asta este valabil în cazul celor mai mari. Dar uite, de exemplu, avem pe grup mămici cu copilași mult mai mici și dacă ești de acord, aș vrea să citesc o parte din întrebări. Vreau să mă asigur că avem timp de toate. Bun. Gabriela ne-a scris și ne întreabă așa: ce anume aș putea să difuzez pentru 2 băieți care urmează să meargă la grădiniță? Cel mic spune nu vreau aproape mereu când deschidem acest subiect. Dragul de el. Trec perfect. Da. Bun, acum, înainte de toate, simt nevoia să spun că îmi place mie să folosesc termenul de baghetă magică când vorbesc despre aromaterapie, dar e bine să înțelegem că nu e suficient. Da, este un mare ajutor, dar pe lângă aromaterapie, și o să zic, o să dau câteva exemple de uleiuri care ar putea fi folosite în sensul ăsta, dar înainte de a ne baza doar pe aromaterapie, cred că trebuie să vedem un pic, să purtăm niște... Nu, înainte de toate să vedem ce atitudine avem noi legată de noi ca părinți, mă refer, legată de începerea grădiniței. Acum nu știu dacă a mai fost copilul la grădiniță sau e primul an în care merge, că e un pic de diferență aici, evident, pentru că dacă a mai fost deja la grădiniță, trebuie văzut un pic și de ce refuză atât de tare, e posibil să fie ceva în mediul ăla care nu e neapărat pe placul lui, sau dacă e primul an în care merge, primul an în care intră în colectivitate, e cumva, aș porni de la ideea că e firesc să aibă o anxietate legată de separare, de separarea de părinți, apoi nu știu exact cum i-a fost prezentată, cum i-a fost prezentat mediul ăsta legat de grădinițe. E important e important să punem accentul, adică felul în care noi vorbim despre asta e extrem de important și starea pe care noi o avem. Întotdeauna când eu transmit, mai ales când de fapt întotdeauna părintele este conectat cu copilul, adică, da. Și când eu vorbesc despre ceva, ceea ce spun contează mult mai puțin decât ceea ce simt în legătură cu acel subiect. Chiar dacă avem senzația că contează doar ce spunem și copiii aud și nu știu ei alte chestii, simt mult, mult mai bine decât noi și... Așa că, da, asta cred că e prima chestie, felul în care îi vorbim despre grădiniță, asta unu, și despre ce va face acolo și entuziasmul cu care facem asta, și doi, validarea acestei anxietăți, mi se pare extrem de important, adică cumva să-i vorbim ca despre un pas firesc, adică, uite, și eu, adult, am nevoie să stau acasă cu voi, copiii mei, dar am în aceeași măsură nevoie și să ies în afară, să interacționez cu alți oameni, să muncesc, și exact la fel și tu ai nevoie, și aici este mediul în care mereu te vei întoarce, mama mereu va veni după tine și eu simt un pic, aș sta non-stop cu tine și simt un pic de tristețe legată de chestia asta că urmează poate să... Uite, l-ai crescut, mergi la grădiniță, o să interacționezi cu alți copii, te vei descurca acolo singur. Dar pe de altă... Deci chestia asta de validare a emoției pe care copilul o simte. E firesc să aibă o anxietate legată de treaba asta și mereu confirmarea faptului că la ora cu tare ne vom reîntâlni. Hello! La ora cu tare, mama sau tata vin după tine, conexiunea, este și treaba asta
după ce începe grădinița, la școală, nu la școală, acasă va fi o perioadă puțin grea. Pentru că copilul acolo în mediul ăla nu se va simți suficient de în siguranță încât să facă vreun tantrum sau el va reprima destul de multă emoție, probabil atât cât va putea, pentru că ei nu au capacitatea să se autoregleze, dar în măsura în care poate va reprima anumite emoții, probabil, sau își va distrage atenția atunci când îi va veni să plângă, dar toate astea o să vină peste el când ajunge în mediul de siguranță și anume acasă. Și acolo e foarte important ca părintele să-i ofere acele brațe calde și acel mediu în care el să se simtă în siguranță, să se descarce și să se simtă înțeles și văzut și iubit. Și toate astea cred că le-aș discuta dinainte, adică i-aș confirma copilului că suntem în continuare conectați. Iar în ceea ce privește aromaterapia, eu mi-am notat aici o combinație care mi se pare absolut genială pentru anxietate, că de fapt până la urmă la bază stă anxietatea și copiii trăiesc și ei această frică de necunoscut care vine la pachet cu anxietatea. Și înainte de a vă spune uleiurile pe care le-aș folosi, vreau să vă spun despre o baghetă magică și anume inhalatorul ăsta personal. Deci dacă ne apucăm și facem un inhalator personal, putem să povestim copiilor despre aromaterapie, despre cum ne ajută uleiurile esențiale. Acum mă gândesc că majoritatea oamenilor din comunitatea noastră deja le folosesc și copiii deja au văzut acest obicei în casă. Putem să le povestim un pic despre cum anume ne ajută uleiurile și cum unele dintre ele, uite, ne ajută să dormim mai bine, unele ne ajută să ne calmăm, altele, nu știu, poate ne fac să ne simțim veseli, orice se poate pune în limbajul copiilor și ei înțeleg orice. Și putem să creăm o ancoră. Asta e de fapt. O ancoră prin miros. Să facem împreună cu el un inhalator personal, în jurul căruia chiar putem să facem o poveste foarte frumoasă, adică îl numim, nu știu, e secretul nostru de care știm doar noi, sau e bagheta magică pe care o să-l ajute atunci când el o să simtă dor de mama sau când o să simtă că e greu sau în diferite momente de genul ăsta. Inhalatoarele personale, chestiile alea foarte micuțe, care încap în orice buzunar, inclusiv în buzunarul copilului și care pot fi personalizate cu anumite uleiuri, adică cu ce uleiuri vrem noi. Ideal este să-l facem împreună cu copilul, repet, adică creăm o poveste, îi spunem cum ne ajută, poate ne facem și noi unul, adică să aibă și mama sau tata și copilul un inhalator din ăsta personal. Și mama face același lucru când e la servicii greu, folosește miroase, închide ochii, îl și învățăm, adică copiii știu să fie mindful, mult mai mindful decât noi, adică avem de învățat mult de la ei din punctul ăsta de vedere. Și garantez, dacă se creează o poveste frumoasă în jurul acestui inhalator, în clipa în care copilul îl va pune la nas, o să știe el singur să închidă ochii, să miroase și imediat o să-i dea fix acea stare despre care noi am vorbit și pe care noi am ancorat-o împreună cu el și ne-am conectat creând această poveste și cu aceste mirosuri. Până la urmă, uleiurile esențiale, adică mirosurile în general, sunt procesate într-un fel foarte interesant de creier și este într-adevăr o ancoră foarte, foarte importantă în ceea ce privește starea. Putem să asociem, se face chestia asta și la bebeluș, se poate folosi o anumită aromă, dar și acum sunt persoane care spun, când simt mirosul ăsta, mi-aduc aminte de bunica și se vede pe fața lor, cum pur și simplu poți să calibrezi pe fața lor cum efectul ăla de liniștire sau depinde, după caz. Asta ziceam, ca un fel foarte frumos, adică sunt procesate foarte interesant de creier și atunci, într-adevăr, se poate crea o ancoră foarte frumoasă ca în clipa în care copilul simte acea aromă, chiar să aibă un efect extrem de liniștitor.
Sunt multe uleiuri care se folosesc pentru anxietate, dar mi-am notat o combinație. Acum, destul de intuitivă când vine vorba de aromaterapie și acum pregătindu-mi subiectul ăsta, asta e combinația pe care aș recomanda-o. Cardamom, ulei de cardamom, care dă senzație de stabilitate. Are așa darul de a insufla stabilitate, combinat cu bergamotă, care înseamnă, pe lângă multe altele, acceptare, și geranium, care înseamnă, geranium e într-o legătură foarte puternică cu mama, cu sentimentul mater. Asta e valabil și la adulți, nu doar la copii. Și oferă așa multă siguranță și sentimentul ăla de securitate. Și nu întâmplător, stabilitate, siguranță și acceptare, astea trei împreună poate să creeze un inhalator pentru anxietate extrem de eficient. Aș mai menționa o chestie, și anume faptul că e important să placă copilului aroma respectivă. În cazul în care, asta e un exemplu, care poate fi folosit în egală măsură și la adulți, dar dacă copilului nu-i place, putem alege împreună cu el. Adică e o idee foarte bună să deschidem pur și simplu cutia de uleiuri. Hai să vedem, poate să aleagă și în funcție de culoare. Hai să vedem ce ți alegi tu de aici. Și garantat copilul o să aleagă ceea ce are nevoie și o să-l ajute. Uite, mă uitam acum că Ligia întreba la fel cum poate să-l ajute pe copil să se adapteze la creșă și mă gândesc că ideea asta de inhalator, cel puțin la vârsta pe care zice că o are copilul ei 1 an și 8 luni, e ideală. Deși și mie mi se pare fantastică și, sincer, până pe 13 septembrie, toată familia are câte un inhalator. Are inhalator, deci nu se poate așa ceva. E fantastică ideea asta și nu știu cum te m-am gândit până acum la ea. Și să știi că pe lângă faptul că ajută foarte mult pe fond emoțional, ajută enorm majoritatea uleiurilor pe sistem respirator, ca să protejeze, pentru sistemul imunitar. Adică sunt și efectele astea pe plan fizic pe care cu toții le căutăm. Serios, cred că toți avem anxietatea asta de merge copilul la grădiniță, iar încep, răcel, toate cele. Și asta e o variantă foarte bună prin care să-i protejăm, să-i ajutăm în sensul ăsta. În zona asta nu înseamnă că nu o să se mai îmbolnăvească, să mă scuzi, dar vor trece ușor prin ele și se vor imuniza. Exact, pentru că mă gândesc că și partea asta de răcel vine fix după alea 2 săptămâni în care ei devin obosiți și e normal ca după aia să... Da, și oricum, eu acum vorbind cu tine îmi dau seama că de fapt copilul meu nu are niciun stres în a face activitățile sau în a merge la școală. Cred că mai mult îi transmit eu faptul că uite săracul meu puișor câte are de făcut. Așa că inhalatorul ăsta cred că o să fie mai mult pentru mine decât pentru el. Da, nu e cum ar fi important că o să fie. Da. Nu contează pe cine ajută. Să știi că chiar înainte discutam despre tema de astăzi și mă gândeam, păi, e adevărat, vorbim despre copii, dar majoritatea informațiilor se adresează, de fapt, părinților, merge mult mai țintit așa, dar de multe ori, ca să ajungi la părinți, trebuie să vorbești despre copii. Exact. Și uite, mai avem o întrebare de la Oana, care zice așa: bună seara, ce aș putea folosi pentru un copil perfecționist, olimpic, matematică și altele, care este înspăimântat de începerea școlii și examenul de clasa 8-a? Da, grele astea. Uite o chestie interesantă. Primul meu impuls când am auzit descrierea acestui copil a fost să spun, până înainte de toate, felicitări, Oana, pentru un așa copil minunat. Și îmi dau seama, nu că n-ar merita felicitări, cu siguranță merită toate felicitările noastre, dar îmi dau seama ce fel de
percepții avem noi așa, pe care nici măcar nu le conștientizăm. Știi? E chestia asta, mamă, nici nu știu cum să o zic. Am senzația că punem presiune, de fapt. Putem să ajungem să punem presiune. Uite, e prima oară când mă confrunt cu chestia asta, adică când conștientizez treaba asta. Că poate dacă mi-ar fi spus nu știu, orice altceva, nu ceva legat de performanță, n-aș fi simțit nevoia să spun felicitări. Și, de fapt, merită în aceeași măsură felicitări. Păi copilul, înțelegi ideea? E foarte interesant, uite. Da, e o situație destul de grea asta cu perfecționismul și cu, mai ales, cum ți-ai înspăimântat de faptul că începe, da, uite, greu trebuie să fie. Școala și probabil faptul că e examenul acela care... Da. Și aici, înainte de a apela la aromaterapie, aș încerca să am niște discuții, adică prima oară să văd eu, ca părinte, și de fapt în familie, ce abordare este asupra subiectului ăstuia, în sensul în care trebuie văzut dacă pornirea asta e a copilului sau sunt niște așteptări pe care poate nici nu le conștientizăm uneori, pe care le transmitem copilului și nu le conștientizăm. Și, repet, înainte de toate astea aș vedea un pic ce fel de așteptări am eu ca părinte de la acest copil și apoi aș purta niște discuții cu el la modul în care i-aș pune întrebări de genul cu ce scop pentru tine, pentru că înțeleg că fiind perfecționist și olimpic și așa, cel mai probabil are rezultate foarte bune la învățătură. Și aș încerca să-l pun un pic în contact cu motivația lui intrinsecă, adică să vedem cu ce scop pentru tine ai nevoie de notele astea atât de mari, cu ce scop pentru tine înveți, ce ar însemna pentru tine dacă în loc de 10 ai lua 5 sau 6 sau 7, o notă mult mai mică. Să-l pun un pic, chestia asta îl ajută și pe el, pe copil, să intre un pic în contact cu motivația lui, chiar fiind în clasa 8-a, deja e mare, adică poate să-și dea seama, să aibă niște conștientizări foarte importante și ajută și părintele să-și dea seama de lucrurile astea și să-și cunoască copilul mai bine. Noi avem, uite, vezi, este chestia asta legată, că am mai pomenit odată, de nevoia asta de bază. Pe de-o parte e o nevoie de bază și anume certitudinea și siguranța și mai ales din punct de vedere emoțional. Și apoi avem o altă nevoie extraordinară, asta de explorare, de învățare, curiozitatea, și copiii o au din plin. Ideea este că e extrem de sănătos să îi ajutăm adică să încurajăm în direcția asta de curiozitate și explorare și învățare, cu toții ne dorim asta, dar în același timp e important de reținut că atâta vreme cât copilul nu are cealaltă nevoie îndeplinită, aia de iubire necondiționată, de te iubesc, știi, să-i transmită mesajul ăla că te iubesc orice ai face și oricum ai fi și orice ai fi și orice notă ai lua și orice rezultate ai avea la învățătură. Unu, că te iubesc. Apoi, nu există termen de comparație între tine și alți copii și asta e foarte important, chestia cu comparația, pentru că foarte des auzim, am luat 8, Georgel cât a luat? 9, păi tu, de ce? Sau cel puțin noi, generația asta, acum am speranța că copiii noștri cresc un pic diferit, dar noi am fost crescuți comparați. Și asta e auto, deja nu mai e dragoste necondiționată acolo. Lipsește total mesajul te iubesc orice ai face și orice notă ai lua. Și asta, ca să continui câtă vreme le răspundem acestei nevoi de siguranță emoțională și de iubire necondiționată, copiii își descoperă motivația intrinsecă și ajung să exploreze pentru că le place, pentru că vor, pentru că îi interesează anumite domenii și nu pentru că trebuie să facă asta, poate ca să se adapteze, ca să fie, nu știu, acceptați, ca să primească dragoste. Și identitatea asta pe care e posibil să și-o fi creat la un moment dat de
ok, am ridicat ștacheta foarte, foarte sus, am avut rezultate foarte bune, sunt olimpic, dacă mâine toate astea se dizolvă, dacă, na, pot să dispară, ce se întâmplă cu mine? Eu cine mai sunt? Eu cum mai sunt iubit? Eu, dacă n-am rezultatele astea. E destul de amplă discuția din punctul ăsta de vedere, dar cred că întrebările astea ajută și o perspectivă nouă și aș merge și cu niște uleiuri pe care le-aș folosi în paralel. Uleiul perfecționistului, adică unul dintre uleiurile perfecționistului, este coriandru. E foarte interesant cum astăzi mi-au venit două uleiuri de așa de bază, cardamom și coriandru, care amândouă atât pentru minte cât și pentru sistemul digestiv, că știi că astea sunt strânsă legătură. Și da, e interesant. Cumva ajută și la digerarea, știi? Digerarea unei noi situații, adaptarea și automat trebuie să digerăm reguli, trebuie să, nu doar cu mintea, că le digerăm cu tot corpul. Cumva. Și e interesant, ambele uleiuri sunt pe partea asta, și cardamomul ce l-am pomenit înainte și coriandru. Și coriandrul la fel vine cu un sentiment de siguranță și stabilitate, așa dă un sentiment de siguranță și stabilitate, dar ce are foarte mișto că e vorba de stabilitatea aia care nu neagă bucuria și spontaneitatea. Știi că uneori avem tendința să zicem că rutina și stabilitatea e ceva așa rigid, e o zonă de confort, e ceva care taie din creativitate și din spontaneitate, dar de fapt nu e așa. Că tocmai rutina și stabilitatea formează baza de siguranță atât la noi cât și la copii, pentru ca să avem curajul și inițiativa să explorăm, să învățăm, adică ele de fapt se completează foarte bine și asta face coriandru, într-adevăr, oferă sentimentul ăsta de siguranță și stabilitate, dar vine la pachet cu bucurie și spontaneitate, așa. Și mai ales calmează foarte bine sistemul nervos. Adică îi reduce anxietatea și stresul, ajută foarte mult în sensul ăsta. Apoi, l-aș combina cu gref, care e un ulei așa foarte luminos și care dă o stare absolut extraordinară și e foarte potrivit pentru cei care au tendința să se învinovățească foarte mult și care au vocea aia super critică. Cu toții avem o voce în capul nostru. Cei care nu și-au conștientizat-o, îi rog să o asculte un pic, să vadă ce le spune, pentru că Doamne, cât rău poate să ne facă dacă nu o controlăm noi pe ea și ne controlează ea pe noi fără să fim conștienți. Și, în general, perfecționiștii au o voce super critică acolo în cap și au tendința de a se învinovăți. Și pentru asta vine uleiul ăsta care dă așa o stare extraordinară de bine și de acceptare și o chestie așa super fresh și cumva ne ajută enorm și în a ne stabili, în a accepta niște obiective realiste. Adică e ok cu toții să avem obiective, dar e foarte important să știm și cum, adică să acceptăm și cât putem, în așa fel încât să evoluăm, dar să nu ne supra-solicităm și să ne biciuim în continuu. Cam asta ar fi. Aș folosi coriandru și gref pentru perfecționiști. Pentru că deja am petrecut mai mult de jumătate de oră. Dar, pentru că eu atunci când încep să vorbesc mi-e foarte greu să mă opresc. Dar e un subiect atât de ofertant încât mi se pare imposibil să-l cuprinzi așa într-un spațiu de timp. Aș vrea ca și concluzie, eu mi-am notat așa, pentru anxietate, pentru că despre emoția asta vorbim acum înainte de începerea școlii, cel mai important pas este să creăm siguranță în familie, iar după aia ne ajută cardamonul, bergamota, geranium, coriandru și greful, nu?
Mai trebuie să notezi ceva? Da, nu, e foarte ok ce ai notat, Ramona. Aș mai adăuga eu că noi pe site avem acolo și buton de search și avem și niște filtre și s-ar putea oamenii din comunitatea noastră să nu aibă uleiurile astea. Adică ideea e să știe că sunt multe uleiuri care pot ajuta și dacă ai 5 uleiuri în casă, sigur găsim ceva care să te ajute. Eu dau exemple, dar asta nu înseamnă că dacă în momentul ăsta au nevoie de ceva. Ideea e să folosească butonul de search, să scrie acolo anxietate sau să folosească filtru, să vadă ce uleiuri au din ceea ce le apare și să ajute copilul să-și aleagă din uleiurile alea, spre exemplu, sau părintele să-și aleagă din uleiurile alea și să-i placă. Asta e important, să fie ceva ce le place. Sau pot folosi kiturile, că știu că eu când comand merg la kituri pentru că acolo deja sunt puse Exact. într-o ordine anume. Da. Eu îți mulțumesc, Ada. Mi-am făcut planul pentru următoarele 2 săptămâni. Sper că și celelalte mămici și-au luat informațiile de care aveau nevoie. Deci îți mulțumesc încă o dată. Și eu mulțumesc tare mult, să fie de folos și abia aștept să ne vedem în curând. Noi, cred că o să fiu live în fiecare, uite, profit acum de momentul ăsta, o să fiu live în fiecare joi și o să discutăm despre diferite teme și așteptăm întrebările celor din comunitate să răspundem atât cât știm.